Salutare! Lucrăm astăzi la un laptop MSI modern 15B 12M I don't know something, care cică nu pornește. Am venit așa cu bateria deconectată, el așa arată. Bun. Și n-am încărcător la el, văd că are ceva cu mufă rotundă, dar încercăm cu, văd că are și un USB-C și noi vedem aici sus pe ecran în stânga USB-ul și uite că negociază, consumă 20 de mAh, ce se întâmplă dacă apăs butonul de power, nu reacționează niciun fel. Bun, butonul de power, oare bine apăs? Da. N-am nicio lumină, nicio indicație de viață. Bun, hai să încercăm altă chestie, să-i conectez bateria. Ca în sfârșit e unul care a venit cu bateria deconectată. Bun, și hai să băgăm iar USB-ul, dar dacă negociază înseamnă că ar trebui să și încarce pe USB. Interesant face. Da, și cred că încarcă. Ce ciudat, hai să verificăm niște tensiuni pe aici, să vedem. Cred că pe condensatorii ăștia aici ar trebui să avem un main, nu? Da, nu avem nimic pe ei. Oare mă înșel eu? Nu, așa ar trebui să fie. Hai să ne dăm seama un pic. Asta ar fi bateria. Foarte ciudat. Hai să încercăm direct pe bornele bateriei. Da. Este 44, 558, deci el încarcă, e clar o chestie. Aici îmi pâlpâie ceva lumină. Acum e aprinsă, acum s-a stins, acum s-a aprins. Bun, ăla cred că este de la încărcare. Aici nu avem nimic. 3,3. Să întoarcem probele. 5. Bun, și aici avem niște condensatori. Da, aici e un main. Nu înțeleg data trecută de ce nu s-a măsurat nimica. Deci evident el încarcă. Avem 3,35 ori că am zis, asta am zis că e 3,3, da. Și asta e 5 și asta de aici ar trebui să fie RAM-ul. Nu mă gândesc că e de la RAM. Da, în rest este destul de rece. Să vedem ce se întâmplă. Acum dacă apăsăm un buton de power. Da, nu se întâmplă nimic. Să fie un BIOS lat. Hai să încercăm să deconectăm iarăși tot. Bun. Aici avem un buton care nu știu ce este, un reset sau whatever. Dar o să-i scot bateria de BIOS. Și să și scurt-circuităm asta să meargă treaba mai repede. Da, avem și un buton aici care nu știu ce face. Nici nu-i conectez înapoi. Da, hai că eu conectez. Bateria de BIOS. Bun, îi conectez și bateria lui. Și legăm iar USB-C-ul. Bun, și avem încărcare. Avem încărcare. Și butonul de power nu face nimica. Da, știm că IC chip-ul e ok dacă încarcă.
Cred că nu ar încărca dacă ar fi probleme cu dânsul. Bun, trebuie să dau un pic. Așa, era prea mare ISO și prea luminoasă imaginea, nu prea place. Bun, de ce nu avem nimic aici? Pe butonul de power. Cine știe să-mi spună mie ce se poate întâmpla cu laptopul ăsta de nu vrea să o ia. Da, aici ai cald cum încarcă bateria, dar în rest nu simt nimica. Și-o fi o nenorocire de la BIOS. Are să fie BIOS-ul de vină. Avem acea alimentare pe BIOS-ul ăsta. Nu mai știu care-i 4, oare plusul. Un, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Da, avem 3,3 pe BIOS. Bun, hai să mai repetăm o dată. Aici avem 3,3. Aici avem 5. La RAM nu avem nimica. Pe bobina aia avem treaba noastră. Că asta încarcă. Da, ăla cred că e un fel de main. Asta e main-ul nostru. Main-ul nostru, domnul nostru main. Dar laptopul este efectiv mort. Și eu bănuiesc că ar fi o problemă de BIOS. Părerea mea. Bun. Bun. Pun pe pauză și voi desface placa, să-i caut un cod pe dânsa și să caut un BIOS, să vedem dacă găsim ceva și revin după aceea. Așa, am găsit un BIOS pe Badcaps. Hai să desfacem asta, că nu pot să-i fac nici cum de aici direct. Bun, să vedem cum merge. Mă încurcă microfonul ăsta tare, dar încercăm să ne descurcăm. Dumnezeule, ce multă căldură ia placa asta. Acum începe să-și dea drumul bun. Păi, mers mai greu decât mă așteptam. Bun, hai să punem laptopul la o parte și să vedem cum aș putea să lipesc eu chipul ăla gigantic pe prostia asta mea. Jur că nu știu cum voi face. Să încerc să o prind un pic aici într-o menghină. Așa. Și bun, să punem niște cositori pe asta. Da, mă.
Asta e incredibil, dar adevărat. Nu vrei să te prinzi pe toate, am un vârf din asta scuțit cu care mi-e greu să ajung pe toate cele. Da, cred că e ok. Bun, și hai să vedem pe ceculescul nostru dacă găsim o pensetă. Așa, are și masă. Futem așa. Are o masă care îmi va atinge pinii, altfel ăștia mi-ar ajunge. Bun, va trebui să-i pun un pic de... Facem o invenție, punem un pic de Captain, dar înainte de toate, cred că fac o pauză și mă duc să fumez. Mă duc să fumez o țigară și revin, că deja mi-e cald. Bun, hai să încercăm să-i punem un Captain American, Capton sau cum se citește, cum se scrie, I don't know. Bun, îl punem așa. Perfect. Și acum hai să-l decupăm dacă mai putem. Decupăm pe aici. Așa. Pe aici. Așa. Pe aici. Așa. Voi bineînțeles că n-ați văzut nimic. Bun. Mi-a rămas pe partea asta. Să desfacem și bucățica asta. Așa, bun. Și hai să vedem acum cum am putea prinde noi de porcăria asta. Aș încerca să-l prind fără pinul unui acolo. Să încerc să-l prind numai cu cositor, fără aer cald. Să-mi țin degetul pe el. Nu știu dacă o să mă ard sau nu. Cred că așa este bine. O mai ce murdar e vârful. Bun. Și în partea asta altă. Cred că e ok. Cred că este ok așa. Bun, hai să mergem înapoi la programator. Să vedem ce programator de rahat avem. Un CH341. Bun. Deci asta ar trebui să vină pinul 1. Pinul 1 vine așa. Ok. Bun. Și hai să-l punem în calculator. Așa, dăm asta la o parte. Tot laptopoiul. Și să vedem ce avem aici. Hai să ne ducem înapoi pe desktop. Bun. Avem aici un BIOS. Bun, ne trebuie chestia asta. Și hai să vedem noi. Bun, CD. Așa, home /documents. Oare așa, documents, BIOS, aici l-am pus. BIOS, da. CDMSI. LS, bun, și ăla este ce l-am luat de la dânsii și hai să-l citim asta. Flash ROM minus programmer CH341A
SPI, să ne arate și progresul, minus R și punem orig 1.bin și acum flash rom. Bun. Are trebuie cu sudo. Sudo. Voi vedeți că nu. Așa, sudo flash rom. Bun. Și acum o să îmbătrânim motorul, o să pun pe rapid, bine? Bun, am revenit după 700 de ani, s-a terminat asta. Hai să încercăm să-l lipim la loc. Cred că pot să-l scot. Putem scoate de aici, să pun înapoi asta, care este util la multe dintre ele. Bun. Punem aici CH-ul, bun, e și asta când ai deloc. Nu pierzi vremea cu el, că durează mult. Ce ai la microscop? Așa, hai întâi să vedem cum îl desfacem. O să-l desfac cu aer cald. Că cea mai bună idee. Mă încurc un pic microfonul. Da, am pus aici un Lommel de 148 și cred că ar trebui să meargă destul de ușor. Bun. S-a și dus. Așa. Plăcuța asta o putem lăsa deoparte. Hai să-i luăm captain-ul de pe el. Bun, și să lipim la loc pe placa. Să vedem dacă avem noroc sau nu. Să sperăm că asta a fost problema de BIOS. Mai punem un pic de flux. De fapt nici nu pun acum flux, să las întâi să încălzească. Da, întâi încălzim placa bine. Am văzut că ia destul de multă căldură. Nu-mi place deloc bun. Voi înlocui cositorul ăsta de pe placă și punem ceva de 183. Doar că trebuie să-mi schimb vârful. Așa. Luăm pe domnul Vârfulescu asta și
Hai să combinăm un pic aliajul. Nici nu îl schimb, ci efectiv doar îl combin un pic. Aici este evident prea mult. Da, nu-i problemă. Ne facem asta un pic mai fluffy. Așa, și acum putem veni cu chipul. Chipulescul nostru care vine exact așa. Bun, voi strânge de el, o să iasă bilele, firea dracu că mi-a zburat una. Nu e problemă, că o găsim. Așa. O rămas un pic într-o parte, dar nu cred că e așa mare problemă. Așa, și să vedem pe unde Dumnezeu mi-a zburat. Uite o bilă aici. Mai avem vreuna rătăcită. Sper că nu. A fost cam tare aerul. Da, n-am răbdare să stau cu el încet și să stau un sfert de ceas. Pare ok. Bun, hai să lăsăm un pic. Fluxul meu minunat. Bun, și hai să revenim la camera de sus. Top cam. Bun, hai să vedem acum. Cred că voi întoarce asta așa. Nu o să-i leg eu toate cele. Să vedem ce a rămas nelegat. Bun, astea de jos sunt legate. Astea sunt antenele de la Wi-Fi. Nu ne interesează deocamdată. Pangrica e legată. Să-l punem cât de cât pe poziție așa. Bun, asta cum venea? Venea aici așa. Sper că așa era și nu invers. Vedem noi după aia cum era lipit. Punem și un difuzor. Îi punem și DVDS-ul sau cum se numește asta de la display. Bun. Încă e călduță treaba, nu conectez bateria. Trebuie să pun aici înapoi plăcuța mea care am folosit-o. Bun, și hai să încercăm cu USB-ul întâi și vedem acolo sus în stânga USB-ul. Să vedem ce se întâmplă. Îmi țin degetele pe procesor că-s curios dacă pornește sau nu. Da, dar nu pare să fie nimica. Așa, îi apăs butonul de power. Nu se schimbă nimica. Da, oameni buni, interesantă treabă. Îi legăm și bateria. Da, de încărcat încarcă. Deci eu parcă simt că se încălzește pe CH un pic când apăs butonul de power.
Foarte ciudat. Bun, hai să scoatem bateria și să luăm camera termică. Să vedem dacă vedem ceva pe camera. Voi pune întâi fără lentilă macro. Așa, și hai să ne punem noi Windows-ul. TC View, Connect, Thermal Camera. Bun, acum placa e un pic caldă, nu-i problema. I-am conectat USB-ul. Da, s-a închis. Nu vreau să se închidă și vreau să văd USB supply-ul. Bun, hai să punem și aici să vedem instrumentele. Copy, desktop, top, paste. Așa, bun. Și vedem acolo ce se întâmplă. Vezi că e un pic de căldură aici la PCH-ul meu. Foarte interesant. Hai să punem lentila mică de macro. Oh la la. PCH-ul cred că este muert. Uite cum e cald într-o parte. Deși dacă l-am măsurat avea 50 de ohmi. Da, și nimica. Mi s-a încălzit acolo. Ia să vedem, îi scoatem USB-ul. Și ați văzut că s-a răcit instant. Când îi conectez USB-ul. Da. Am văzut cum a luminat și a rămas așa într-o parte. Off. Non-es bueno. Bun, hai să vedem măcar ce tensiune avem acolo, dar asta este cam clară treaba. Din păcate. Hai să punem pe volți. Așa, și să vedem noi. Alimentarea la PCH. Dăm un pic pe top să vedem mai bine. Alimentarea la PCH cred că e pe aici pe undeva. 1V8, da? Deci ăla este. Și aveam 50 de ohmi. 1,8 este clară treaba. Procesorul nu am nicio alimentare la procesor, nu e pornită. Da? Am 3,3. Aici ar trebui să am 5. Da, e ciudat că acum nu mai avem 5 aici. Nu fac eu contact bine? Ce Dumnezeu. Ba da, uite, 5. Bun. La memorii nu avem nimica. Și la PCH avem 1,8. Și ați văzut cum arată. Da? Arată cald într-o parte. Nu. Asta nu este bine. Bun, cred că cam asta a fost cu el. Șanse nu mai avem. Pare rău. Se mai întâmplă. Mersi că m-ați urmărit. Dați-mi un like, subscribe dacă n-ați făcut-o. Ne vedem data viitoare. Salutare!